Ultima decizie din viață atunci când s-a hotărât să treacă printre barierele coborâte. Locomotiva a izbit atât de tare limuzina în care se afla încât a târât-o câteva sute de metri, iar trupul său a fost aruncat pe geam. A intrat în pasaj și trenul a surprins-o. Se grăbea probabil, da, să treacă, nu să moară. Mașina sa luxoasă și circula pe șoseaua Petricani dinspre Pipera spre București. A ajuns în apropierea trecerii de cale ferată, unde bariera era coborâtă și deja se formase o coloană de mașini. Șoferul, spun martorii, nu a avut răbdare și a intrat în depășirea coloanei. Ajuns la calea ferată, Nicolae Nae a intrat printre bariere. Din partea dreaptă însă venea cu o viteză de 110 km/h un tren de călători care l-a lovit în plin. Mecanicul spune că l-a observat de la aproximativ 300 de metri, că vrea să traverseze și a început frânarea. La acea viteză, trenul a izbit mașina și a continuat să înainteze încă 500 de metri până s-a oprit. Mecanicul a încercat să îl avertizeze. S-a dat semnale cât s-a putut. Șoferul probabil că nici n-a observat trenul și a pătruns printre cumpene. Mai mult de 50 oricum avea. A depășit coloana și l-a luat trenul. De la locul impactului, locomotiva a târât bolidul de lux cel puțin 500 de metri. Victima a fost proiectată pe geamul autoturismului mult mai în spate. Nicolae Nae s-a zdrobit de dalele de beton ale căii ferate. Salvatorii veniți la fața locului au constatat decesul, iar polițiștii au început măsurătorile și strângerea probelor din care să afle cum s-a petrecut tragedia. Dacă a fost un accident sau dacă șoferul a vrut să fie cu mașina pe calea ferată, chiar dacă a văzut că vine trenul. Cea mai importantă mărturie este deocamdată a mecanicului de locomotivă. Probabil că el nici n-a observat trenul, n-a încercat nicio frânare. A continuat mersul, pur și simplu. Probabil se grăbea undeva. Nu a premeditat deloc, săracul. Se grăbea, probabil, da, să treacă, nu să moară. Așadar, dacă mecanicul de locomotivă l-a observat pe șofer cu aproximativ 300 de metri înainte de impact, asta înseamnă că au mai trecut 10 secunde înainte ca trenul să lovească mașina. În aceste secunde importante, șoferul ar fi avut timp să încheie traversarea liniilor de cale ferată. Depinde însă unde se afla mașina atunci când a văzut-o mecanicul de locomotivă. Dacă victima abia intra pe linii, atunci se explică impactul accidental. Locul în care s-a produs accidentul are mai multe obstacole vizuale pentru șoferi, nu pentru cei din tren. Când șoferul se apropie de bariere, are în stânga vegetația care îi obturează vizibilitatea la mai mult de 25 de metri. În partea dreaptă este o clădire. Apoi, chiar la marginea liniilor de cale ferată, sunt arbuști și pomi crescuți de-a lungul terasamentului. Este posibil ca Nicolae Nae să fi vorbit la telefon în acel moment, ori să fi fost acaparat de grijile pe care și le făcea pentru fata lui, care este bolnavă, și să nu fi văzut că vine trenul. Primarul din Ștefănești vorbise ieri cu el și îi povestise cum din neatenție greșise acum câteva zile drumul spre casă. A vorbit cu soția sa la telefon și a pierdut drumul spre casă, s-a trezit pe la Otopeni. Deci vă dați seama ce gânduri îl dominau? Gândurile astea, în corelare, poate cu o grabă, avea vreo întâlnire importantă, l-a făcut să fie într-un loc în clipa nefastă unde nu trebuia să fie. Polițiștii îi vor audia pe șoferii care l-au văzut pe Nicolae Nae când a depășit coloana și a trecut de bariere, dar și pe martorii impactului. Nicolae Nae era un conducător auto experimentat. Era șofer din 2005 și avea permis pentru toate